Bună, eu sunt Gamer și avem aniversare și aș vrea să jucăm Skyblock. Acesta am mai făcut eu înainte niște chestii pe aici, dar nu prea mari. Decât un generator și am mai spart și niște lemn. Și hai să vedem. Am niște piatră, avem 6 piatră. Mergem aici. Facem așa. Așa. Și hai să vedem. Văd că este ore. Generator ore. Mișto, îmi place. Și hai să vedem. Stai să vedem câți bani avem. Bani 0. Hai că ți arăt acolo. Hai de capul meu că trebuie să aștepți. Fier îmi trebuie. Ce pică mereu gold? Nu înțeleg. Așa. Ne trebuie cât mai mult stone și fier. Să putem să vedem 4 cărbune. Dar nu înțeleg de ce scrie acolo în drept G. Nu înțeleg. Așa scrie la toți. Hai să văd. Da, așa scrie. Mergem aici. 10. Facem un furnal. Așa. Mai trebuie un fier. Bun. Și hai să vedem. Un fier avem. Nu prea putem să facem nimic la început, pentru că nu prea avem bani. Dar parcă o să avem. Cum dați unii? Deci hai să vedem cum puteți să dați bani. /pai, nume și 100. Că ce sumă vreți. Vedeți? Așa. Bun. Așa ar trebui să fie. Gata, avem târnăcop de fier. Minune. Nu vreau chestia asta. Hai să vedem. Serverul este nou, previn vi las în descriere. Și serverul încă este în construire. Încă lucrează la server. Pentru că când intrați, vă dați register și trebuie să dați /warp sau aveți acolo când intrați o busoală. Eu n-am avut și trebuie să fac warp. Așa. Am făcut un achievement. Așa. Puteți să observați vaca care se numește Mănâncă-mă. Mama. Un diamant. Ia să vedem cum e shop-ul. Așa arată shop-ul. Lemn costă ceva.
Bun. Bun, lemn costă... Vom face din birci. Așa. Parcă Michel îmi costă cel mai mult. Nu costă mult. Trebuie ceva. Vote key. Doar dacă dați /vote vă duce pe site. Aveți aici toate chestiile, vă dă vote și puteți să dați vote. Da. În cazul nostru o să ne trebuiască, așa că intrăm pe aceste linkuri. Eu o să-mi arăt acolo un Google Chrome sau un Explorer. Așa. Și nu înțeleg de ce durează atât. Așa. Bun, vin acum. În vote key să vă arăt cum este. O să stau puțin AFK. Unele site-uri nu merg prea bine. Și ne-a dat aceste chestii. Așa. /climb. Așa. Bun, nu cred că merge, dar hai să vedem. Enderpearl, oare cât costă? 500! Costă mult. Avem lemn. Și hai să mergem. Dați /shift ca să vă întoarceți. /warp. Ski. Block. Uneori trebuie să dai chestia asta. Și dai /is. Pentru a face chestia asta. Și nu ne-a dat lemnul. Pe cum vine asta? Cine știe. Uneori sunt încă nu în așteptare chestiile și cam asta e ciudat, așa că trebuie să le facem noi propria chestie. Bun, stai să văd de cât filmez. De 8 minute. Hai să mai mergem o dată /warp shop. Da, dacă dăm /is. Dăm warp skyblock să vedem dacă este un shop aici. Ba, așa cred că merge. Ce frumos! Aici sunt chestiile pe care nu prea ne interesează. Păi nu merge să vinzi? Cum? Mamă. Cam așa, o să ne plimbăm prin mapă să vedem ce mai este. Cred că este un model de... Da, uite așa se face. Puneți un pătrățel, uite așa, și un pătrățel acolo. Și va merge.
Stai că nu trebuie să dăm warp. Staff donatori, puncte, informații. Staff donatori. Hai să vedem și mergem la stafful de donatori. Staff. Nu e niciun staff de... Oh. Hirocrit. Așa. Nu prea. Shop-ul. Informații. Hai să mergem la informații. Poate găsim ceva pe la informații. Is restart, is set over, is level, is stop, is mese, is warp. Pe deschide bine, slash is biome, is kick, is accept, is invite, is tam. Bun. Is mini shop. Stai că mereu am vrut să încerc asta. Este de acum. Asta e mini shop. Mi se pare convenabil. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Gamer și aveam Fresh. Ne-am jucat Skyblock. Sper că v-a plăcut episodul. Dați un like, subscribe și pa!